viața ar trebui să fie despre asta, despre corpul meu. Ce înseamnă această poftă de neoprit sau cravings-uri? La persoanele care simt această nevoie și care și ia starea emoțională și o liniștește cu un dulce sau simt chiar nevoia să mănânce dulce, eu le-aș recomanda să se îngrijească mai mult de partea de alimentație, pentru că echilibrarea microbiomului va duce la oprirea acestor senzații și stări. Care sunt beneficiile fastingului? Curățarea organismului, da? Reglarea lui. De aceea trebuie să avem o mese regulate, 2-3 mese în care să avem pauză. Celulele tale ar trebui să lucreze la curățarea a altor structuri care se găsesc în sângele tău și ar trebui eliminate și atunci el nu mai are timp de asta pentru că tu mereu îi dai ceva de făcut. Fructele creează senzație de foame. Da sau nu? Da, conțin multă vitamina C. Persoanele care au intoleranță la lactoză, din ce am văzut, au foarte puține bacterii care descompun lactoza. Și atunci este un cerc vicios în care ei se învârt, practic mănâncă lactate, dar bacteriile care ar trebui să se hrănească aceste lactate nu sunt și atunci îi dezvoltă această intoleranță. Un colon iritabil, prea sunt indicate nici carbohidrații, da, adică carbohidrații fermentabili, da, tot ce este fermentabil, și nici fibrele foarte multe inițial, pentru că trebuie să vindești colonul. Care ar fi primul pas pe care ar trebui să-l facă o persoană care se confruntă cu astfel de situații? Un test de disbioză sau un microbiom. Microbiomul este ceva mai amplu, așa cum am spus, prezintă și partea de microorganisme care trăiesc în intestin, cât și funcțiile digestive, parametrii de permeabilitate și marcării inflamatorii. În microscopia în câmp întunecat ne putem folosi de sângele viu, da? Și putem vizualiza în timp real. Se pot observa diferite modificări la nivel celular, cum inflamația cronică surdă, anumite reacții ale sistemului imunitar, deficiențele nutriționale de la nivel celular, nivelul de oxigen, nivelul de hidratare. Cu multe persoane care mănâncă partea de proteină animală, mănâncă foarte puține salată, foarte puține sucuri verzi. Deci, practic, la proteina animală ar fi indicat să aducem neapărat și sigur, și putem să vedem lucrurile astea. Iar la fel, dacă este oxidare, să venim cu antioxidanți. Salut! Sunt Florin Cușbă, specialist în fitness cu peste 20 de ani de experiență și de peste 6 ani sunt antreprenor, dețin un centru de sănătate aici în București, Optimize Body Center. Astăzi am alături de mine pe Ani Grigore, biolog nutriționist și specialist în microscopie în câmp întunecat și nutriție microscopică. Bine ai venit, Ani, și mulțumesc că ai acceptat invitația. Bine te-am găsit, Florin, și mulțumesc pentru invitație. Știu că mi-a fost greu să te aduc aici, dar chiar apreciez foarte mult că vii și ne dai toate aceste informații. De mult timp caut o informație care să plece și să ajute pe fiecare din cei care ne urmăresc să plece de la bază, să-și construiască un plan de sănătate, în special un plan nutrițional cât mai special, cât mai personalizat. Asta este, cred că, cuvântul de bază. Spune-ne câteva cuvinte despre tine. Cum a început totul? Ce te-a determinat să alegi acest domeniu? Deci am o experiență de peste 20 de ani în laboratoarele de analize medicale și toată această experiență am folosit-o pentru a înțelege mai bine tainele corpului nostru. Sunt taine care ne pot ajuta foarte mult să ajungem să ne echilibrăm partea de nutriție și stil de viață. Am pornit cu lucruri ușoare și multe întrebări la 20 și ceva de ani, într-un laborator de analize medicale. La un moment dat am terminat și facultatea de biologie, masterul de microbiologie și imunologie, iar de aici am pornit spre a mă specializa pe partea de microscopie. Am înțeles că sunt foarte multe date la nivel celular pe care le putem folosi și am urmat cursurile de microscopie și specializarea în microscopie în câmp întunecat, în colaborare cu profesioniști din Anglia și Israel, unde am lucrat cu oameni care folosesc această tehnică de peste 20 de ani și unde rezultatele sunt foarte bune.
și ajută foarte mult pe partea de prevenție. Este o medicină o medicină complementară de prevenție. Și totuși, ce înseamnă microscopie în câmp întunecat, dacă tot ai adus discuția? Este un tip de microscopie care ne ajută să vedem formațiuni ce nu pot fi văzute la microscopia în câmp luminos, da? Cea uzuală folosită în medicina convențională. Diferența între microscopia în câmp întunecat și microscopia în câmp luminos, care este utilizată în medicina convențională, este că în microscopia în câmp întunecat ne putem folosi de sângele viu, okay, da? Și putem vizualiza în timp real formațiunile celulare și diferite structuri care se găsesc în structura sângelui, care ne poate ajuta pe mai departe să ne schimbăm partea de nutriția, alimentația și stilul de viață. Ce putem vedea mai exact în organismele vii, cum se spune? Se pot observa diferite modificări la nivel celular, cum ar fi procesul inflamatoriu surd, da? Inflamația cronică surdă, okay, care duce la o creștere a viscozității la nivel vascular, anumite reacții ale sistemului imunitar la anumiți factori alergeni. Inflamația în sine este un factor alergen la un moment dat. Structura celulelor, deficiențele nutriționale de la nivel celular, nivelul de oxigen, nivelul de hidratare. Spuneam că întunecat nu este o metodă de diagnostic. Ea nu pune diagnostic, este o metodă complementară utilizată în medicina alternativă, este folosită ca parte de prevenție și vine să orienteze spre a-ți modifica nutriția și stilul de viață. Adică putem observa dacă avem și carențe la nivel de micronutrienți? Da, se pot observa dacă sunt carențe la nivel celular, dacă avem probleme pe partea de intestin, pe partea de microbiom, apar procese inflamatorii. Bun, și cât de importante sunt aceste informații în crearea unui plan de nutriție? Ele sunt foarte importante pentru că vine și structurează într-un fel planul de refacere a echilibrului întregului corp. Pentru că sângele este o structură care trece prin tot corpul și ne putem da seama de anumite modificări cam mult mai devreme decât decât am vedea, nu știu, ca o simptomatologie. Da. Ce simptome ne pot indica nouă că avem inflamație în corp sau deshidratare sau și așa mai departe? Care ar fi unele simptome? Inflamația surdă este de obicei, se manifestă prin oboseală, dureri de cap, dureri articulare, dureri musculare, și stări de proaste de dispoziție, creștere în greutate, incapacitatea de a slăbi, deși ținem diverse cure, da? dureri digestive determinate de un microbiom dezechilibrat. Toate acestea duc la inflamații și o reactivare a sistemului imunitar. Într-o inflamație cronică, surdă, pe perioade lungi de timp, stăm și pe procese imunitare active, nu atât de active încât să producă niște reacții foarte puternice, deși la unele persoane care au ajuns să aibă anumite intoleranțe, încep să aibă și aceste exprimări, da? Gen bubițe, și alte forme care ne dau indicații, eczeme, ne dau indicații că este un sistem imunitar foarte activat. Foarte activat. Da? Dar stăm pe un sistem imunitar activ care încearcă să se lupte în această inflamație surdă și la un moment dat apare și problema. Apar și simptomele mai accentuate, apar durerile, ne îndreptăm către medicina alopată, dar ne-am dorit să putem să oprim într-un fel această inflamație cronică și mai înceată, dar care este prezentă acolo. Practic tu ai enumerat foarte multe din simptomele pe care mulți dintre clienții care accesează serviciile de la noi vin cu ele și le expun că în momentul ăla cu asta se confruntă.
practic, prin intervenția în câmp întunecat, putem observa aceste modificări de care zici. Da. Și asta ne-ar da nouă o plecare mult mai precisă. Nu doar bâșbâim, cum se zice, practic putem pleca de la un punct foarte, sau de la un T0, cum îmi place să zic. Mă duc direct la nivelul celulei, observ acolo anumite lucruri și de acolo aș putea care ar fi primul pas după ce observăm aceste lucruri? De exemplu, ce observ eu în medicina alopată, pentru că lucrez și la spital, analize de laborator de sânge, avem foarte des întâlnit această inflamație cronică ușoară prin analize pozitive pe partea de proteină C reactivă, VSH, fibrinogen, feritină. Chiar dacă ele sunt ușor crescute, este posibil ca acea persoană, acel pacient, să stea pe niște inflamații cronice de ceva timp. Și de aceea această microscopie vine și ajută, este parte de prevenție. Specialistul care lucrează cu microscopia și este specialist și parte de nutriție încearcă să regleze aceste procese inflamatorii natural, prin reechilibrarea intestinului, prin detoxifierea ficatului. Deci sunt procese care ajută foarte mult la scăderea acestei inflamații. Adică nu e suficient să nu mai mâncăm, să ținem un regim alimentar, da? Trebuie să știm și cum să-l ținem și ce să mâncăm și cum să ne odihnim și cum să facem exercițiul fizic pe care îl facem pentru a putea să scădem inflamația. Pe o inflamație crescută nu se pot realiza foarte multe lucruri, pentru că inflamația înseamnă și o proastă oxigenare la nivel celular și tisular. Total și la nivelul creierului, da? Deci, când avem inflamație, avem o viscozitate mai crescută a sângelui și nu avem oxigenare. Și atunci, din start, procesele metabolice, da, circulația sângelui, oxigenul care ar trebui să ajungă la nivel celular, tisular, nu se mai realizează optim. Da, optim. Sunt mult mai lente, pentru publicul larg. Deși noi nu simțim în aceste stări pe care le avem, de oboseală, nu putem să ne odihnim deși suntem obosiți, da? Digestia este proastă, deci toate astea... Aici am o altă întrebare, exact cum ai spus, dacă se stă prea mult într-un proces inflamatoriu, care sunt riscurile? Pentru că eu sunt ferm convins că stilul de viață al zilelor noastre și la ce suntem expuși, la alimentație de tip junk food, alcool, stres, chiar și sport prea mult și toate astea, aduc un nivel de inflamație în corp. În primul rând, noi deja tratăm inflamația ca pe ceva banal din ce am observat. Sunt un pic inflamat, o să treacă în câteva zile. La ce ne expunem dacă ignorăm, și nu zic între ghilimele, ignorăm faptul că suntem inflamați și îl tratăm așa cu nonșalanță, că domnule, ia lasă că îmi trece în câteva zile, dar de fapt eu știu că nu este așa, că la nivel celular apar aceste mici probleme. După cât timp apar probleme mai grave și care ar putea fi acestea? Problemele poate să apară și știm foarte bine că la un moment dat apar și analizele foarte crescute la laborator, da? Crescute în așa fel încât să poată să ajungă să pună un diagnostic, medicul va pune un diagnostic și în concordanță cu simptomatologia pacientului, cu analize de laborator, lucruri standardizate, de care doar amintim acum pentru că nu despre asta vorbim, dar se va ajunge și acolo, în urma acestei inflamații cronice surde cu care oamenii stau și nu o cunosc, ea poate să dea diferite afecțiuni. Da? Acum să le enumerăm, sunt foarte multe, la nivel cardiovascular, la nivel digestiv, la nivel neuronal. Vedem foarte mulți tineri, ce pot să vă spun eu acum este că foarte mulți tineri de 30 și ceva de ani brusc încep să aibă tot felul de simptome, simptome la care, în urma cărora mai toți nu au analize modificate, o parte din ei nu au analize modificate, nu știu unde să se mai ducă, ce să mai facă. De exemplu, dezvoltă, din ce am mai observat eu, dezvoltă anumite afecțiuni ale fibrelor mici nervoase, de exemplu, care sunt tot niște intoxicații pe partea de sistem nervos și o lipsă de oxigen la nivel neuronal. Da?
Și toate aceste stări de, nu mai au acele stări bune, adică au tulburări de stare, sunt mai anxioși, au acel brain fog, ceață mentală, da? Mă confrunt și eu cu asta de multe ori. Da, toate acestea poate să fie semne că în corp există o mai proastă oxigenare, adică oxigenarea nu se realizează la parametrii optimi, da? Nu neapărat că ea dă și o afecțiune, un diagnostic, dar aduce informații despre oxigenarea întregului corp. Am înțeles. Deci, practic, e important să avem la cote optime această oxigenare. Sportul ne ajută în direcția asta? Da, normal. Sportul ne ajută foarte mult, dar sportul făcut cum trebuie. Cum trebuie. Și aici aș mai avea o întrebare. Ok, sportul este un aspect. Ce alte mici lucruri putem face zilnic care să ne ajute să reducem în corpul nostru inflamația? Mici lucruri, adică ce am putea face zilnic, chestii care nu iau multă energie, ce ne ajută în direcția asta, să reducem ușor inflamația? Să ne ascultăm corpul. Asta este cel mai simplu sfat pe care pot să-l dau, pentru că corpul întotdeauna vrea să spună ceva. Okay. Adică atunci când sunt obosit, nu mă apuc să beau cafea și mai stau până la 2-3 noaptea că eu am de lucrat. Deci dacă sunt obosit, cafeaua nu este neapărat o... Nu. Okay. Nu, cafeaua are un efect antioxidant, se bea dimineață, așa, o ceașcă, 2 micuțe, da? Dar ea nu trebuie folosită pentru a-mi da o stare optimă de a mai putea trage de corpul meu în continuare. Da? Și atunci este bine să-mi ascult corpul și să mă odihnesc. Hrana, la fel, trebuie să știm că trăim ca să ne trăim viața și să avem grijă de corpul nostru și nu ca să mâncăm. Am înțeles. Adică... Deci mâncăm pentru gust, mâncăm pentru nutrienți, este fraza mea preferată. Nu mâncăm pentru că acest corp nu poate să trăiască altfel decât dacă îi dai ceea ce el are nevoie. Da? Și atunci viața ar trebui să fie despre asta, despre corpul meu și despre ce fac eu de zi cu zi și stilul meu de viață. Da? Eu pot să-mi trăiesc viața foarte frumos împreună cu acest corp minunat. Corpul meu minunat va fi așa dacă eu o să am grijă de el. Corect. Da? Plăcerea nu se ia din alimentație neapărat, plăcerea se ia din multe alte lucruri. Aici vreau să intervin puțin. Ok, și ce facem cu cei care mănâncă pe fond nervos sau au nevoie de un dulce, vorbim și acolo de o plăcere. Ce se întâmplă în corpul uman când apar aceste lucruri, adică la nivel biochimic? Poți să ne explici ce înseamnă această poftă de neoprit sau cravings-uri, dorințe de astea? Aș mânca acum, m-aș duce la o shawarma, între ghilimele zic, dar sunt oameni care fac asta zilnic. Ce este în corp declanșează aceste lucruri? Ai spus bine, zilnic. La o persoană care este echilibrată nutrițional, se întâmplă foarte rar lucrul ăsta. De obicei are și el o poftă din când în când, foarte rar. Dar la persoanele care simt această nevoie și care și ea starea emoțională și o liniștește cu un dulce sau simt chiar nevoia să mănânce dulce, eu le-aș recomanda să înceapă să se îngrijească mai mult de partea de alimentație, pentru că echilibrarea microbiomului va duce la oprirea acestor senzații și stări la un moment dat. Să știi că ai ajuns într-un punct culminant cu microbiomul, că vreau să vorbim despre asta. Vreau să vorbim și despre asta, dacă tot ai zis de microbiom și e pe buzele tuturor în zilele noastre. Microbiom. Ce este microbiomul? Microbiomul este un ecosistem viu. În corpul nostru există foarte multe structuri care sunt o echipă împreună cu noi. Da? Așa este și în intestin, acolo trăiesc foarte multe bacterii care ne ajută să menținem într-un echilibru corpul nostru. Da? Ele ne ajută la digestie, ne ajută la starea de bine mentală.
Vreau să revin puțin la discuția anterioară despre cravings-uri și pofte. Practic ai sugerat sau ai spus că echilibrul sau dezechilibrul nutrițional duc la aceste pofte, la aceste dorințe zilnice de a-și gusta, a-și mânca și de aia. Plecând de la această idee, există și trendul în care oamenii iau fel și fel de diete de pe internet și le aplică. Unele funcționează, unele nu. Dar am avut situații în care unii oameni nu reușesc să absoarbă nutrienții. Ce se întâmplă în cazul ăla? Ce este în corpul uman? Deși mănâncă mâncare de calitate. Da, nu absorbe nutrienți. Și nu vorbim aici despre tipul somatic ectomorf de care zicem că se îngrașă mai greu, pune masă musculară. Nu. Vorbesc în cazuri medicale unde oamenii au ajuns în punctul în care nu mai absorb nutrienți. Există așa ceva? Posibilitatea asta? Da, există, pentru că digestia se realizează într-un mediu optim. Totul se întâmplă într-un corp echilibrat. Totul se întâmplă cum trebuie. Altfel putem avea probleme. De exemplu, la nivelul stomacului există un pH acid, la nivelul căreia se metabolizează și se desfac proteinele. Da? La nivelul duodenului al intestinului există iarăși un pH care nu mai este acid, devine mai alcalin și acolo se întâmplă procesele de absorție a nutrienților. Da? Și toate aceste lucruri se întâmplă dacă avem o alimentație optimă și dacă funcțiile digestive sunt în parametrii normali. Și dacă am ajuns la această problemuță, nu absorb nutrienții, este un parteneriat, după cum spui, între mediul acid și cel alcalin, nu? Da, și bacteriile care trăiesc acolo. Și dacă virusuri. Avem o situație de genul ăsta, nu absorbe nutrienții, care ar fi primul pas pe care ar trebui să-l facă o persoană care se confruntă cu astfel de situații? Un test de disbioză sau un microbiom. Microbiomul este ceva mai amplu, așa cum am spus, prezintă și partea de microorganisme care trăiesc în intestin, cât și funcțiile digestive, parametrii de permeabilitate și marcării inflamatorii. Și ne putem da seama cam în ce situație ne aflăm la nivelul microbiomului și a tubului digestiv, la nivel de absorție a nutrienților și să începem un proces de refacere intestinală, refacerea florei, să aducem un aport pe partea de bacterii sănătoase și să refacem astfel tot ecosistemul și funcțiile să... Deci se creează o formulă, să zic așa, de... Da, este o formulă organizată prin care putem să refacem tot ce înseamnă microbiom. Deci ar trebui o persoană care se confruntă cu situația asta să facă acești pași și ajunge la cum se spune, un plan. Da, numai că acest lucru nu se întâmplă, cum am mai văzut și eu, deci nu se dă pur și simplu un probiotic sau chiar și oamenii acasă își mai procură anumite probiotice pentru a regla flora. Nu este doar despre asta. Reglarea microbiomului este o etapă foarte importantă și trebuie realizată structurat, da? Pentru a se și întâmpla. Da? Altfel punem acolo una peste alta și nu facem decât să dezechilibrăm poate și mai tare acest echilibru. Practic, luatul după ureche de probiotice și așa mai departe nu neapărat ajută în situația asta. Nu ajută. Ajută în cazul în care, într-adevăr, suntem pe un tratament cu antibiotice, da? Și atunci este necesar să iei probiotice și iei un probiotic care conține bacterii din mai multe tipuri de bacterii ca să te ajute pe acea perioadă. Am înțeles. O altă întrebare interesantă pe care o am pentru tine. Câte persoane sau din 10 persoane care vin și fac microscopia în câmp întunecat, din 10 persoane, câte se confruntă cu o situație de inflamație sau deshidratare din ceea ce observi tu la această... Sunt destul de mulți. Din 10, cam câți ar fi? 9, 8? Nu știu, acum depinde... Sau hai să te întreb altfel, cât sunt 100% perfecți? Nu, 100% perfecți. La mine, deci în cazul microscopiei în câmp întunecat, în
analiza aceasta calitativă a sângelui nu găsești perfecțiune. Pentru că vedem practic observăm toate formele de la nivel celular și atunci e imposibil să nu găsești ceva. Practic, suntem deja în deteriorare, să înțeleg. Da, dar acum depinde și de felul de alimentație și de stilul de viață. Fiecare om în parte cum consideră el că se simte bine să trăiască. Avem foarte multe situații în care, din ce am observat, în alimentație este foarte întâlnită acum proteina animală. Nu avem educație pe partea de nutriție legat de nutrienții esențiali pe care ar trebui să-i avem într-un plan alimentar zilnic, adică clasele de proteine, glucide, lipide și fibre. Uneori ne axăm doar pe partea de glucide, carbohidrați și fibre, da? Fibre. Uităm de proteine și glucide, proteine și lipide care spunem că nu sunt bune, sunt periculoase, sau utilizăm proteinele și lipidele în alimentație pentru că ne plac și sunt bune și sațioase și uităm de fibre, uităm și de carbo, da? Și atunci iarăși nu este bine. Hai să facem o relație aici totuși. Și aceste lucruri se văd la nivel celular, da? Adică alimentația și felul în care omul își folosește acești nutrienți se vede la nivel celular. Cantitate crescută de proteină animală, de exemplu, produce o legare a acestor celule roșii care duce la o mai proastă oxigenare, da? Inflamează, da. Deci trebuie să avem grijă cam câtă proteină animală mâncăm pe zi. Și câtă se recomandă? 1 gram pe kilogram corp pe zi de proteină animală. Unui individ care nu face sport și trăiește Deci 1 gram per kilogram? 1 gram pe kilogram corp pe zi. Asta este recomandarea. Da, iar pentru persoanele care realizează exerciții fizice mai intense, 1,3 se poate ajunge la 1,5 grame pe kilogram corp pe zi la sportivii de performanță. Dar sunt sportivi de performanță care trec pragul de 2. Da. Care sunt riscurile? Mai ales că vorbesc cu tine care știu că deții foarte multe informații și totuși vreau să înțeleg și eu mai multe. Da, una este chiar această inflamație, da? Poate să fie și o acumulare de purine în corp. Purinele fac parte din structura ADN-ului și prin metabolizare dau produsii finali de metabolizare și anume acidul uric, care și acesta îl găsim foarte prezent în sânge și aici trebuie avut grijă și cu partea renală. Sunt persoane care au probleme pe partea de pietre la rinichi, oxalați, acumulări dintre acestea de nisip la rinichi sau anumite probleme și nu pot să elimine acest acid uric, poate să-l acumuleze foarte mult în corp, să ajungă la nivelul articulațiilor și să dea mai departe gută. Avem cazuri dintre aceste sportivi care au mâncat în mod exagerat în alimentație, au folosit proteină animală și au dezvoltat guta. Totuși se consumă destul de multă proteină, cel puțin în domeniul pe care eu îl practic de ani de zile. 2 grame era la un nivel așa de optim. Da. Asta. Și carbohidrații la fel de mult se consumă? Aici vreau să te întreb. La 1 gram de proteină. 4 grame de carbohidrați. 4 grame. De ce? Pentru că așa trebuie să fie, adică pentru a ajuta absorpția sau pentru ce? De proteină. De 4 grame de energie este nevoie pentru a desface 1 gram de proteină. Aha. Da? Și altfel nu-l descompune, nu-l desface corpul? Putem să scădem, dar foarte puțin. Foarte puțin. Da. Bun, deci neapărat la 1 gram de proteină ar trebui să aducem 3,5-4. Ca să putem să funcționăm optim și corect. Da. Și să nu afectăm celelalte structuri. Lipidele undeva la 0,7 grame, 0,8, da? Și fibre 20-25 de grame pe zi.
Iar aici mai intervin și celelalte probleme, pentru că depinde acum și de microbiom, depinde și de afecțiunile digestive care sunt prezente, de exemplu la un colon iritabil, nu prea sunt indicate nici carbohidrații, adică carbohidrații fermentabili, da, tot ce este fermentabil, și nici fibrele foarte multe inițial, pentru că trebuie să vindești colonul. Deci, practic, primul pas după ce facem această intervenție de câmp întunecat, observăm ce se întâmplă și putem să dăm o direcție printr-o formulă corectă, cam cât carb, cât proteină sau nu. Că asta vreau să văd dacă ajung la asta. Da, putem să observăm dacă există o tendință de creștere a acidității la nivel de sânge. Aici nu este vorba neapărat că se modifică pH-ul sângelui, este undeva la 7,34, 7,45. Nu este neapărat vorba că se modifică acest pH. În schimb, noi avem anumite structuri tampon, plămânii, rinichii, sunt cei care ajută la eliminarea acestui acid și atunci e posibil ca ei la un moment dat să nu mai facă față, noi din alimentație să venim cu o aciditate foarte crescută, organele tampon să nu mai facă față și noi să ne creștem această aciditate. Și chiar dacă ea nu este o aciditate care să ne dea probleme grave de sănătate, este tot așa o aciditate surdă, care stă acolo și care poate să ne dea probleme. Și să explodeze într-o zi. Și putem să începem cu o alcalinizare a corpului, alcalinizare care o putem face prin nutriție. Da? Începând să mâncăm tot ce este, de exemplu, verde, este antioxidant și alcalinizant. Da? Cu multe persoane care mănâncă parte de proteină animală, mănâncă foarte puține salată, foarte puține sucuri verzi. Deci, practic, la proteina animală ar fi indicat să aducem neapărat și sigur, și putem să vedem lucrurile astea. Iar la fel, dacă este oxidare, să venim cu antioxidanți. Da? Dacă avem reacții, nu știu, alergice, imunitare, crescute, da? Să scădem puțin inflamația din corp, ajutând cu turmeric, cu curcumină, da? Cu anumite plante. Ceaiul verde, iarăși, este foarte bun. Putem să le introducem în alimentația noastră de zi cu zi și să scădem și această inflamație. Deci primul pas ar trebui să eliminăm tot ceea ce se observă la această analiză, să aducem corpul la un T0, cum se spune, și asta printr-o... Sunt situații în care avem sistemul imunitar afectat. Tocmai pentru că căsuța în care aceste celule trăiesc uneori nu mai este atât de binevoitoare. Eu așa mă refer la partea de sânge, da? Și unele celule încep să degradeze mai devreme decât ar trebui. Da? Unele suferă, unele sunt parazitate, noi îl numim parazitism endogen, da? Care mai apare din cauza acestei acidități ușor crescute. Și atunci putem să venim prin această alcalinizare, ajutăm practic și partea celulară să reziste mai bine într-un sânge mai curat, da? Mai echilibrat, da? Și să avem un sistem imunitar optim, pentru că noi lucrăm din afară și venim cu nutriție sănătoasă și cu odihnă din afară și cu stil de viață sănătos, dar și înăuntru nostru există foarte multe formațiuni mici și drăguțe și vii, care sunt o echipă cu noi și care lucrează și ei înăuntru nostru. Și atunci cel mai optim pentru sănătatea noastră este ca noi împreună cu ei să facem o echipă și să fim într-un echilibru. Asta ar trebui să și la asta tind și eu să ajung cu microscopia în câmp întunecat și nutriția microscopică. Practic, tu încerci să reglezi la interior, să vezi ce se întâmplă și să aduci de la exterior prin nutriție echilibrată și să se creeze acest tango între cei la interior plus ce aducem de la exterior. Bine, asta e prin nutriție. Odihna, iarăși, e un capitol interesant pentru corp. Este ceva ce eu am observat, prima mea observație făcută în laborator despre ce se întâmplă în corpul nostru când avem inflamație, a fost undeva pe la 20 ceva de ani, când mi-am pus întrebarea de ce o anumită analiză numită VSH la unele persoane este mai crescută, la alții mai scăzută. M-am uitat la procesul prin care se întâmplă
această creștere sau scădere a VSH-ului și aici ține foarte mult de modificarea unor structuri, încărcături electrice pe anumite celule din sânge, care modifică practic fluența lor. Deci ele nu mai circulă libere, nu mai transportă oxigenul în ritmul în care ar trebui să-l facă, se prind, se încarcă diferit electric, se prind una de alta și îmi produc această inflamație în corp, inflamație și scădere a nivelului de oxigen, practic, numai la nivel tisular, celular. De acolo a și pornit incursiunea mea, că am vrut să aflu mai multe lucruri, să văd ce... Asta e dintr-o experiență personală. Da, dar asta a fost prima mea observație pe care am făcut-o. Da, aveam un control în laborator și am vrut să fiu cât mai pregătită când vine persoana respectivă să-i prezint ce înseamnă acest VSH. Okay. Și atât m-am pregătit că am ajuns și la nivel celular și să înțeleg și cum se schimbă acolo încărcătura electrică și... Și a ieșit bine. Cum, aceste hematii se prind, după care mi-am dat seama cât de important este acest lucru, de fapt, când se întâmplă în corpul meu, pentru că se întâmplă în corpul meu. Da. Da? Și cât de mult mă poate afecta acest fenomen, cât de mult mă poate afecta pe mine. Revenind la partea asta de microbiom, vreau să o iau și de acolo, că am trecut de prima zonă. Hai să definim ce este microbiota și microbiom. Microbiota reprezintă totalitatea microorganismelor care conviețuiesc în intestinul nostru. Microbiomul reprezintă acest ecosistem viu din care face parte microorganismele vii și toate funcțiile digestive și colaborarea dintre ele. Da? Practic, colaborarea dintre aceste microorganisme este partea de viață, tot ce înseamnă viață în acea zonă. În acea zonă, care ne ajută și pe noi la tot ce înseamnă absorție de nutrienți. Colaborarea dintre ele, simbioza dintre ele. Revin, sunt foarte multe discuții pe marginea microbiomului, încât atât de banal a devenit pe limba tuturor. Microbiom, am o problemă la microbiom, bag un probiotic și îmi revin. Cam astea sunt asocierile în piața largă. E banal, dar astea sunt. Datele sunt mult mai complexe și microbiomul este evaluat de către un specialist. Da. Clar. Cineva care cunoaște foarte bine partea de aparat digestiv, care cunoaște partea de biologie, de microbiologie, da? Sunt multe date acolo care sunt așa ca într-un puzzle care trebuie rezolvat și atunci interpretarea nu se face de către oricine sau în urma unui curs de câteva ore undeva. Să zicem că o disfuncție la nivelul microbiomului, cum ne afectează o disfuncție în zona respectivă viața noastră de zi cu zi? Depinde ce disfuncții avem. Care ar putea fi acestea? Hai să o luăm cu... Sunt mai multe. Modificări pe metabolism, da? Anumite boli metabolice care se pot dezvolta din cauza unor dezechilibre la nivelul florei intestinale. Sindromul de colon iritabil, da? Bolile digestive inflamatorii, iarăși prin creșterea anumitor bacterii din intestin, se pot dezvolta și acestea și pot să producă inflamație la nivelul colonului. Da? Și cum se dezvoltă asta? De unde vin? Din microbiom. Așa. Deci avem în microbiom bacterii bune și bacterii rele, așa le spunem noi. Eu le spun că sunt bacterii drăguțe toate. Ele sunt drăguțe dacă trăiesc în armonie, da? Și în cantitățile optime fiecare. Când nu mai trăiesc așa, nu mai devin unele bune și unele rele. Și alea rele, de ce devin rele? Ce se întâmplă? Adică ce facem noi greșit? Ele au niște capacități destul de avansate, așa, de a fermentează anumite zaharuri, da? Glucoza, carbohidrații. Deci tot de la alimentație. Produc gaze, da?
Tot de la alimentație. E posibil ca noi să urmăm o alimentație care să hrănească aceste bacterii, da? Și să, prin creșterea numărului acestora, ele, în mod normal, stau în zona de colon, urcă în sus spre partea de intestin, da? Intestin-stomac și fermentează carbohidrații și ne dau aceste reacții, da? De balonare, de flatulență, de dureri digestive, da? Și atunci trebuie să echilibrăm puțin acolo dezechilibrul florei intestinale. Am o întrebare bună aici. Dacă înțelegem mai bine acest microbiom, am putea găsi noi modalități de a ne îmbunătăți sănătatea și de a trăi mai mult? Sigur că da. În primul rând, microbiomul ne ajută să metabolizăm și să absorbim mai bine nutrienții. Și asta ne va duce să avem un corp mult mai sănătos. Am înțeles. Da. Dar și cum reușim să-l înțelegem mai bine? Printr-o educație nutrițională. Deci, noi nu știm, noi nu avem o educație nutrițională și o spun responsabil. Adică... Totuși avem foarte multe cursuri în piață, școli și așa mai departe. Ce lipsește? Cursurile și școlile sunt individual dacă vrei să le faci. Nu sunt incluse într-un program. Mm-hmm. Nu. Deci pentru programul copiilor și al tinerilor și al părinților nu există o educație nutrițională. Aici mă refer la modul de preparare a hranei, modul în care combinăm alimentele, modul în care ne hrănim cu aceste alimente. Deci trebuie să existe o disciplină în toate acestea. O educație de la bază să pornească. Da. Copiii să fie mai implicați. Avem noroc în anumite situații pentru că unii copii vin din familii care au avut o educație de la părinți, de la bunici. Da? Și încă se mai păstrează. Mamele, deși nu mai au timp acum, încearcă cât de cât să mai păstreze această interacțiune cu alimentele și cu nutriția cu copilul și să-l învețe și să-i explice. Dar în mare parte ducem lipsă. Timp nu mai avem. Și atunci oamenii mănâncă pe fugă, mănâncă ce apucă, prin oraș, pe unde putem. Și este de fapt foarte important această parte, nutriția și alimentația mea de zi cu zi este foarte importantă pentru ca eu să fiu sănătos. Uh-huh. Este ceva must, adică trebuie neapărat focusată atenția spre nutriție. Și nutriție și mișcare, da? Și odihnă, relaxare, stare de bine, socializare cu prietenii, toate acestea. Păi și când să le facem? Trebuie. Trebuie, eu știu asta. Da. Bine, și atunci dacă trebuie, le facem. Acum dacă vorbim despre educație de la bază și transmitem din generație în generație, da, s-ar putea viitoarea generație care vine din urmă să fie mult mai educată decât noi. Noi ne-am educat din mers, ei să-i ajutăm încă de pe acum, exact cum spui, educație, mama, copilul, tatăl, copilul în farfurie acasă, la bază, cât să mestece, cum să combine alimentele, să facă mișcare, să odihnească și așa mai departe. Da, dar noi, generația noastră, noi ne-am educat cam singuri, am prins tranziția dintre sistemul vechi de învățământ și sistemul nou. Cel vechi în care ni se preda și noi scriam de pe tablă, iar cel nou în care vrem să înțelegem ce se întâmplă și de asta am ajuns aici. Poate viitoarele generații vor fi mult mai competente, mult mai organizate, aș spune, că eu cred că lipsește foarte mult și organizarea din societatea, nu știu dacă doar a noastră, cred că mondială. Că avem acces la multe informații, acces la tot și ajungem să nu mai știm ce să alegem. Și asta e adevărat. Eu mă bucur foarte mult de faptul că am reușit să te cunosc și să înțeleg sau cel puțin să descoper încă o etapă în a personaliza cât mai mult un plan nutrițional pentru un client. Mi se pare esențial această microscopie în câmp întunecat. Ce-i drept, și eu am fost foarte interesant și o să spun și întrebarea asta, ce înseamnă în câmp întunecat, încă o dată? Microscopia în câmp întunecat înseamnă
Că putem vedea anumite structuri ale sângelui, nu doar cele celulare pe care, în mod normal, le colorăm la microscopia în câmp luminos și le putem observa, ci și structuri din plasma sanguină, deci structuri care, în mod normal, nu se văd, pentru că este o lumină foarte puternică la microscopia în câmpul luminos și atunci la microscopul în câmp întunecat acestea se pot vizualiza mult mai ușor prin contrastul care se realizează. Ce se întâmplă mai exact este, ca să fac așa o paralelă, este chiar acea imagine când avem o cameră fără lumină și la un moment dat prin fereastră pătrunde o rază de soare și am senzația că în acea cameră nu este absolut nimic în aer. În schimb, când mă uit prin acea rază de lumină, văd foarte multe particule de praf. Și asta se vede. Da, așa se vede la microscopul în câmp întunecat. Sau o altă asociere este cu stelele pe cer. Practic, soarele se duce în spatele globului, da, se apune și atunci el încă își mai bate razele, dar razele vin din unghiuri diferite, nu vin direct pe probă, ci din unghiuri diferite și atunci luminează particulele pe care eu le am în probă. Și cât de importante sunt particulele astea de fapt și de drept, că asta vreau scot în evidență. Sunt foarte importante pentru că nu le putem vedea altfel decât prin microscopia în câmp întunecat. Ea nu este o metodă de diagnostic, ea este folosită momentan în cercetare, mai este folosită, poate fi folosită în anumite laboratoare de microbiologie pentru detecția sifilisului, da? Treponema pallidum, și era folosită și în trecut, dar acum avem alte metode de identificare mai laborioase și evoluate. Mai pot fi observate și anumite bacterii numite spirochete, care determină boli ca leptospiroza și borelioza, dar sunt formațiuni asemănătoare spirochetelor și nu le putem identifica ca fiind respectivele bacterii, pentru că ar trebui să facem niște testări pe caractere biochimice de cultură ale acestor bacterii și asta nu se face la microscopie. El mai poate fi utilizat și pe partea de medicină complementară, ceea ce lucrez eu, medicină de prevenție, da, în care se observă anumite modificări la nivel celular ce ne pot da informații despre alimentație și despre stilul de viață al persoanei respective. Și ne poate orienta foarte bine spre reechilibrarea corpului. Mie mi se pare că acum, dacă vreau să încep un plan de sănătate, ar trebui să încep cu asta, dacă trag concluzii din tot ce am vorbit. Da, este o evaluare foarte, foarte bună. O evaluare inițială, pe baza căreia te poți orienta spre lucrurile pe care le ai de realizat pentru a-ți reface echilibrul corpului. Ce presupune un plan de refacere după ce am făcut această intervenție? Planul de refacere poate să cuprindă și parte de anumite suplimente alimentare care să aducă într-un echilibru acidoza, oxidarea, da, anumite procesul inflamator, da? Și aici este inclusă și partea de nutriție, bineînțeles, realizată de către un nutriționist specializat cu planul alimentar. Deci planul trebuie specific. Să se asocieze cu... Da, planul de suplimente alimentare să se asocieze cu planul nutrițional. Da? De exemplu, dacă dorim să facem avem inflamație și dorim să facem o detoxifiere, da? Să dăm drumul la partea limfatică, da? Să curățăm puțin partea renală, hepatică. Nu ajută doar un supliment alimentar. Este bine să intri într-un proces care să cuprindă și o dietă de detoxifiere împreună cu aceste suplimente alimentare care să curețe și să dea drumul practic la aceste organe care ne ajută să eliminăm toate toxinele din corp. Asta ar fi o primă etapă pe care eu o folosesc, după care se poate lucra pe partea de sistem imunitar, da? Se întărește sistemul imunitar, se poate lucra pe partea de intestin, cu o evaluare și mai amănunțită asupra microbiomului și alte dezechilibre care mai sunt și le mai găsim.
Iaurtul și laptele ajută sau nu ajută? Depinde în ce situații ne aflăm. Iaurtul în principal este un aliment care este bine să-l folosim și la orice vârstă, da? Mai ales când creștem. Da? Laptele mai mult la copii, laptele este folosit undeva până spre 3-5 ani, după care ne mai schimbăm puțin și venim pe partea de lactate fermentate. Există o enzimă numită lactază, care o parte din oameni corpul nu o mai produce și neavând această lactază, se dezvoltă o intoleranță la lactoză, da? Și nu mai putem să mai consumăm lactate. Există și o denumire numită intoleranță la lactoză, dar aici problema este că aceste lactate ne hrănesc nouă microbiom. Există în flora intestinală anumite bacterii, cum sunt Lactobacillus și Bifidobacterium, specii care se hrănesc cu lactoză și este necesară, da? Adică mai puțin lapte și mai mult lactate fermentate, da? Și lactatele fermentate, cu cât sunt mai fermentate, ele au mai puțină lactoză, pentru că aceste bacterii se hrănesc cu lactoza din lapte, da? Fermentează laptele și avem mai multe bacterii și mai puțină lactoză. Și atunci noi, când devenim adulți, pentru că această lactază nu mai produce corpul atât cât ar trebui, putem să mai scădem cantitatea de lapte pe care îl consumăm și să consumăm aceste produse fermentate, care ne ajută foarte mult, hrănește și bacteriile sănătoase din intestin și ne aduce bacterii foarte benefice pentru microbiomul nostru. Da? Și atunci, dacă suntem într-o intoleranță la lactoză, de exemplu, nu este în regulă să stau foarte mult să nu mănânc lapte. Asta nu este ceva ce o să mă ajute permanent. Da? Nu pot să stau așa permanent. Trebuie să reușesc să scad inflamația la nivel intestinal și să vin să refac puțin microbiomul ca să pot să tolerez aceste produse, pentru că persoanele care au intoleranță la lactoză, din ce am văzut, au foarte puține bacterii care descompun lactoza. Și atunci este un cerc vicios în care ei se învârt, practic mănâncă lactate, dar bacteriile care ar trebui să se hrănească aceste lactate nu sunt și atunci lactază nu avem și atunci dezvoltă această intoleranță, da? Și se și inflamează partea intestinală, da? Și nici nu poate să consume. Apare și o reacție din partea sistemului imunitar, pot să apară și bubițe, alergii, da? Reacții destul de puternice și atunci omul evită să mai mănânce aceste lactate. Dar trebuie să nu uităm că ele fac foarte bine florei intestinale și trebuie să încercăm la un moment dat ușor să le reintroducem după o refacere a intestinului și a tuturor dezechilibrelor care sunt acolo, să încercăm să le reintroducem, pentru că este nevoie. E necesar. Și indicat ar fi, cel mai bun este laptele de capră. Și produsele din lactate de capră. Da? Au o proteină asemănătoare cu cea umană și atunci este mai prietenoasă. Acum văd și foarte mulți copii care li se spune că au intoleranță la lactoză să nu mai consume lactate, sub nicio formă, de niciun fel. Există acest trend în care dacă sunt intolerant la ceva, fug de ele pe viață. Da, dar sigur, dacă își fac o evaluare a microbiomului, vor vedea că acolo sunt foarte multe probleme exact din cauza asta, pentru că nu au flora care să metabolizeze aceste lactate și nici nu au cum să dezvolte dacă nu vor mânca aceste lactate, decât prin suplimente. Și de asta se vine cu o formulă în privința aceasta. Da, Am înțeles. Bine, la copii mai e problema și cu nașterea prin cezariană și pornind de aici sunt tot felul de probleme, că de aici se și pleacă. Acești lactobacili sunt lactobacilii pe care îi preia copilul de la mamă, prin nașterea naturală. Și acești lactobacili îl ajută să se hrănească cu laptele când este mic și nu îl protejează puțin de a face foarte mult colici. Da? Descompune foarte bine partea de lactoză din lapte. Și atunci, pornind de la naștere, copilul, chiar dacă este o naștere prin cezariană și nu s-a putut altfel,
Acolo vorbim de sunt multe microorganisme care se preiau de pe pielea mamei și nu de acești lactobacili. Mămica ar trebui orientată și îndrumată spre a ajunge la un echilibru cu microbiomul copilului, da? De micuț, de bebeluș. Bine, acum ne bucurăm că avem și această intervenție de microscopie în câmp întunecat, că multe mame nu știu în perioada aia. Da, de obicei copiii și adulții care vin și au intoleranțe alimentare au reacții alergice din partea sistemului imunitar, reacții care se văd la microscopie. Vedem o activare mai crescută pe partea de eozinofile, da? De bazofile. Este clar o reacție alergică a corpului, lipsă de nutrienți. Și practic toate astea se văd la... Da. Foarte interesant. Modificări în structura celulară a hematiilor, pe membrana celulară și mai departe. Sunt deficiențe care se pot vedea printr-o absorție mai proastă la nivel intestinal și reacțiile corpului. Și el spune că are anumite manifestări pe partea digestivă, da? Care îl deranjează. Uneori mai apar și alergii, dezvoltă în piele. Da. Este din cauza sistemului imunitar care este reactiv la ceva ce îl inflamează. De fapt, îmi dau seama cât e de esențial să pornești cu o astfel de microscopie în câmp întunecat, câte poți să vezi la ea și cât de departe suntem de realitate, masa de oameni, considerând că mă duc și iau o dietă de pe internet și trebuie să funcționeze asta. Și cât e de trist în același timp pentru mine, care am și eu 20 de ani în domeniu și am trecut prin mai multe etape și îmi doresc să mă îmbunătățesc constant și de asta și explorez să ajung cât mai la punct ochit, punct lovit, să nu mai merg să dau la perete sau să mai bâșbâi și așa mai departe. Mi se pare foarte tare că avem această soluție acum. Da, această microscopie pe care eu o realizez, țin să precizez că nu este ușor de făcut. Da, adică aici m-a întrebat cineva cât de specifică este. Bineînțeles că ea nu este standardizată și de aceea nici nu pune un diagnostic. În schimb, specificitatea ei este dată de specialistul care lucrează această microscopie și de experiența lui și de capacitatea lui de atenție la detalii, de precizie, pentru că sunt foarte multe date acolo care poate să modifice această probă care este expusă la microscop. Și aici se începe cu modul în care se prelevează această picătură de sânge, timpul de lucru și experiența prin ochii specialistului asupra microscopiei. Toate astea duc la un rezultat cât mai optim, da? Și relevant pentru ceea ce ai de lucrat pe mai departe. Da, adică mie mi-a luat undeva la 8 ani de zile să mă pregătesc pentru această microscopie. Doar 8 ani de zile. Tot ce am făcut pe microscopia Darfield n-a fost ceva ce am învățat, adică am venit cu date de bază din facultate și a trebuit pe aceste date de bază să adaug foarte multe noțiuni noi și să le înțeleg și să lucrez cu ele. Și a fost o muncă zi de zi. Da, iată că acum o avem și noi. Și, da, asta vreau să spun că nu este ceva ușor și am fost întrebată de cât de specifică este. Asta face ca microscopia să fie specifică, omul care lucrează această microscopie. Și eu mi-aș dori ca această microscopie să nu ajungă altfel, ci să rămână așa. Este modul corect de a lucra cu acest microscop. Și țin foarte mult la lucrul ăsta pentru că acum, venind cu date din afară, mi s-a mai spus să mai predau aici, să mai fac niște cursuri pe partea de microscopie Darfield și poate că la un moment dat o să fim pregătiți și pentru asta, dar ne trebuie oameni devotați. Oameni care să știe ce înseamnă această microscopie și să-și dorească să facă treabă cu ea, pentru că ea ajută foarte mult în medicina complementară. Vine ca o completare la medicina convențională.
Da? Medicina convențională este parte de faza acută, în care mergem și suntem îngrijiți și ni se acordă ajutor și medicație și diagnostic, iar ulterior venim și ne reechilibrăm corpul pe baza medicinei alternative și cu această microscopie. Da? Ne reechilibrăm, învățăm și ne educăm să mâncăm sănătos, să trăim sănătos, ca să nu mai ajungem să avem un diagnostic, să avem probleme de sănătate, să ne iasă analize modificate la laborator. Practic suntem într-o zonă de prevenție. Exact. Într-o zonă de prevenție. Și sunt convinsă că și în medicina convențională medicii sunt foarte încărcați de afecțiunile care sunt din ce în ce mai multe, da? Și sunt și ei oameni, încearcă și ei să facă tot ce pot. Și atunci venim și noi și cu medicina complementară și dăm o mână de ajutor pe partea de prevenție. Da, poate mai scădem din... Da, poate mai scădem. Da? Și asta se poate întâmpla și în momentul în care omul are un diagnostic și poate să vină către medicina complementară și noi să-l ajutăm să se stabilizească, da? Să se stabilizeze, deci să rămână într-un echilibru. Da? Să rămână, să nu mai ajungă să dezvolte iarăși acele simptome mai urâte, da? Dureri și alte afecțiuni. Într-adevăr, medicina alternativă poate la noi nu este foarte prezentă, nu știu, crește în ultimii ani, dar uitam în țările dezvoltate chiar este foarte prezentă și colaborează cu medicina convențională. Și asta vreau să scoatem și în evidență aici, că ele sunt complementare, se ajută una pe alta, nu se exclud și în prevenție poate ar trebui să fim mai îndreptați către medicina alternativă, pentru că putem scădea munca foarte mare către medicina convențională. Ok, ce poți să ne zici despre murături? În general, cât avem voie să mâncăm? Care e cantitatea optimă? Depinde de cine mănâncă murăturile. Cine le mănâncă? În mod normal, murăturile sunt foarte sănătoase, da? Deci conțin iarăși... De care? De cel la oțet sau cel la sare? Nu, vorbim de murăturile la sare. În saramură, da? Murăturile care sunt în saramură, acolo există foarte multe bacterii sănătoase pentru flora intestinală, da? Care se dezvoltă și este bine să le mâncăm. Problema este intestinul nostru. Dacă este un intestin care poate să suporte aceste murăturile sau nu. Dacă avem un colon iritabil, ar fi indicat să avem grijă pe partea de a utiliza aceste murături. Până rezolvăm partea cu colonul. Da? La fel și cu fibrele. Aceeași situație. Da, cu borșul? Și borșul conține foarte multe fibre, da? E făcut din tărâțe. Conține fibre și floră. Și cum îl folosim? Îl punem și facem un borș fiert acolo acasă? E bine așa? Nu. Borșul se bea. Asta a distrus mitul. Hai că vreau să-l vorbim. Păi nu. E bine să-l fierbem și să facem acolo? Bine. Nu. Nu, pentru că borșul este ceva viu. Da? Viu. Deci conține microorganisme care s-au dezvoltat, da? Care s-au hrănit cu tărâțele și ce a fost cu prebiotice de acolo din... au avut apă, au avut prebiotice, s-au dezvoltat și noi ne hrănim cu ele și hrănim flora intestinală. Și dacă facem le punem în ciorbă, o ciorbică acolo, tot. Pentru că există... Bine, eu n-am mai mâncat supă, este bună, ciorbă de ani de zile, dar zic... Este bună, dar nu mai este vie. Nu mai este vie. Nu. Și practic nu își aduce beneficiile. Bacteriile nu mai trăiesc la 100 de grade Celsius. Și practic, la fel și cu zeama de varză, aceeași situație. Da? Dacă facem ciorbă, punem în ciorbă zeamă de varză, mâncăm ceva care are gust de zeamă de varză, dar ca și probiotic, nu. Nu mai și cum îl recomanzi? Totuși borșul să-l consumăm așa? Da, putem să-l consumăm. Da, să fie consumat crud. Apare o problemă când avem probleme inflamatorii pe partea de colon, da? Inflamație pe partea de intestin. E posibil să avem modificări de tranzit din cauza lor. La fel când avem flora intestinală modificată, când e flora, bacteriile rele sunt mai crescute, iarăși acestea fermentează foarte, foarte mult și ne pot da tot felul de probleme digestive, balonări,
dureri abdominale, scaune diareice, da? Și atunci o să vedem că nu prea putem să le consumăm. Chiar dacă ne plac și vrem să le mâncăm. La fel și fasolea, la fel și... Cu alte cuvinte, dacă am aceste reacții, e clar că există o problemă și trebuie să încep cu ea. Da, exact. Cu cât vom consuma mai mult carbohidrați fermentabili și vom vedea și aceste produse și vom vedea că avem niște modificări, avem durere, avem modificări de tranzit, practic ne degradăm intestinul și colonul. Exact și atunci ne supra-solicităm, da? Și ar trebui să intervenim și să refacem partea de intestin, după care să ne hrănim cu aceste alimente. Ele nu mai sunt alimente bune pentru noi, ci ne pot da tot felul de probleme. Exact ce spuneai, că ar trebui zilnic să ne ascultăm corpul, ce ne zice el. Da. De aici plecăm, de la ideea asta. Băgăm ceva în gură și dacă reacțiile sunt diferite simptome, pornim și începem să investigăm. Dar nu stăm toată viața așa, că mai sunt persoane care zice eu nu pot să mănânc și nu pot. Și pur și simplu nu face nimic în privința asta. Și nu face nimic. Evită să mănânce. La un moment dat o să vadă că are anumite afecțiuni, adică nu se mai simte, are anumite simptomatologie care deranjează și poate să fie și de aici, da? Un deficit pe partea de floră, pe partea de antioxidanți. Da? Sunt persoane care nu suportă, de exemplu, să mănânce fructe, pentru că se fermentează, se balonează, dar fructele au și ele rolul lor, da? Antioxidanți și mai departe. Și atunci ei stau așa o perioadă de timp, după care începe o oxidare mai mare a corpului și la mine când ajung îi întreb, dar antioxidanți folosiți, ce mâncați, ce... Și îmi spun, de ani de zile n-am mai consumat, pentru că nu mă simt bine, mă balonez. Și ajungem la aceeași poveste ca la lactate. Dacă nu le introduci sau nu încerci, nu formezi noi... De aceea trebuie să mâncăm din toate și să facem organismul să poată să mănânce din toate. Practic le educăm dându-i. Da, noi le educăm de când mama noastră ne face diferențierea alimentelor, când noi suntem diversificarea, când noi suntem micuți. Da? Mama asta face. Încearcă să introducă în alimentația copilului toate grupele de alimente nutriționale. Da? Și dacă nu reușește unele, mai târziu ele pot fi introduse și recuperate buna funcționare? Sigur. Când copilul este mic, lucrul ăsta se întâmplă. Mamele de obicei fac lucrul ăsta. Problema este ce facem noi pe mai departe. Adică ele încearcă, când suntem noi micuți, să ne aducă acolo și să fim într-un echilibru cu tot ce înseamnă alimente nutriționale. Dar la copil mai intervine apoi școala, mai departe, ieșirile cu prietenii și ușor ne mai schimbăm puțin. Când se face mai mare, intervine și familia, copiii, 2 joburi, da? Și ajungem undeva pe la 30 ceva de ani, când, bum, dintr-o dată, nu mă mai simt bine. Am tot felul de simptome, analizele sunt bune, dar eu nu sunt în regulă. Hai să vorbim despre post. Da. Fasting. Da. Fasting, post... Sunt mai multe forme, ca ai și fasting-ul ăsta, dar vreau să vorbesc despre, să rămânem la bază, cât de benefic este postul și unde îl poziționăm. Mulți îl poziționăm ca o formă religioasă, dar nu vrem să mergem în direcția asta, vreau să merg în direcția organismului. Postul poate fi bun ca o formă de detoxifiere. Dacă vrem să facem o cură de detoxifiere, acum mai ales primăvara este anotimpul organului ficatului, da? Da, fiecare organ are câte un anotimp. Primăvara este anotimpul ficatului, da. Așa, vara ce este? Și vara este cea a stomacului, da, este anotimpul stomacului. Ok. Toamna? Iar iarna... sau iarna? Iarna este partea de creier. De aceea ne și hrănim cu grăsimi. Ajutăm partea de sistem nervos. Hrănim celula nervoasă. Și deci, primăvara avem partea ficatului. Da, partea ficatului. De aceea este foarte bine să faci o cură de detoxifiere. Așa. Da? În care poți renunța o perioadă nu foarte lungă, gen, 4 săptămâni, 5, la carne și să consumi cât mai mult legume, da?
crudități nu foarte multe, undeva la 20%, restul să fie legume la cuptor, în abur, Înțeles. da? Sucuri verzi. Deci toate astea ajută. Aici nu mă refer la alimente procesate. Da, am înțeles deci asta. tot ce este sănătos, luat din piață, gătit acasă. Sau din pământ de acasă, de la tine. Proteina ne mai luăm din fasole, din mazăre, năut. Dar tot trebuie să aducem necesarul, aportul Dar o să pe și toți simțim. macronutrienți. Exact ce vă spuneam, că trebuie să facem ceea ce simțim. O să simțim că nu putem să mai mâncăm urzici în fiecare zi. Normal. Da? Și că mai am nevoie de ceva mai consistent. Și atunci aici putem să introducem... De el de ce e primăvara al ficatului? Pentru că iarna aducem al creierului. Iarna este o perioadă în care mâncăm mai gras, dar mâncăm exact pentru creier, pentru sistemul nervos, celula nervoasă, da? Și apoi trebuie să venim să detoxifiem, pentru că în perioada de iarnă ficatul se încarcă, da? El face anumite procese acolo de metabolizarea, mai complexe și atunci trebuie să-l detoxifiem, da? Să-l curățăm. Și toamna este al stomacului. Vara știu că era cu stomacul. Vara cu stomacul. Da. De ce? Vara, probabil că toate alimentele astea care le mâncăm vara, ne echilibrează flora. Vara avem foarte multe posibilități de a mânca de toate. Da? Și hrănim, practic, toate microorganismele care se găsesc în flora noastră. Este bine să mâncăm doar legumele și frutele de anotimp. De aceea. Da. Adică și vara ai nevoie și de foarte multă apă, că e și cald afară și automat fructele, legumele au apă și... Da. Are logică. Da. Eu vreau să înțeleg înainte de a aplica și de asta întreb. Ce nu ar trebui să consumăm niciodată, și aici vreau să mă raportez la categoria alcool. Există vreo cantitate permisă și o anumită băutură? Și când avem dreptul să o consumăm, nu mă refer ca și timp, în ce situație medicală, dacă există undeva recomandată sau nu? Acum, vinul se consumă și el cu o logică. Totul, vinul care așa cum am roșu, spus, alb? Orice vin. Orice vin, okay. Alcool. Are o logică a lui în nutriție. Toate au o logică. Hai să vedem alcoolul. Deci, de exemplu, țuica, da? Este un digestiv. Ea este consumată în anumite țări înainte de a mânca pentru a stimula secrețiile digestive, da? A dat drumul la enzime digestive, la motilitatea musculară, da? De aia se bea un țui la noi înainte? Da. Iarna. Da, acidifică stomacul, da? Și ajută la metabolizarea ceea ce introducem ulterior în stomac. Ok. Da? Deci un paharel, nu vorbim de că ți-ai sticluța și te de aceea este și utilizat în Germania, din ce știu eu, este foarte utilizat înainte de alimentație, dar... Deci suica, vinul. Da, în cantități... Când îl introducem vinul? Și cât? Vinul roșu are niște proprietăți antioxidante destul de puternice. Se poate bea un păhărel mic, da, la masă. Și la fel și vinul alb. Vinul alb este foarte utilizat după pește, după fructe de mare, da? La fel după alimentație. El are proprietatea de a crește, de a menține pH-ul acid, da? El are o aciditate și de aceea se și consumă, mai ales după carne, da? După carnea roșie bem vin roșu, după pește bem vin alb. Carne albă, cum ar veni între ghilimele. Menține acea aciditate optimă la nivelul stomacului pentru a desface fibra musculară. Bun, dar un păhărel, nu... Da, asta ar fi singura variantă acceptabilă. Are și logică și pusă în contextul potrivit. Toate sunt... Nu, că există multe discuții, cât am voie să beau, dacă am voie, că n-ar trebui să bem deloc. Eu vreau să știu că dacă cineva se gândește să servească un pahar de vin, să știe cum și când să-l introduc. Și mai bine decât să bem acum apa, imediat după masă sau în timpul mesei. Așa. Și să modificăm pH-ul. Eu de preferat, de exemplu, eu nu beau. Dacă am nevoie, beau puțină apă în timpul mesei, foarte puțină.
După masă aștept undeva la o jumătate de oră, chiar și o oră uneori, și apoi ulterior beau apă, pentru că îmi diluează sucurile gastrice, îmi modifică pH-ul acid din stomac și e posibil să nu mai metabolizez cum trebuie tot ceea ce am mâncat. Dacă ne uităm la televizor, vedem că din 10 reclame, 8 sunt despre recomandări de pastile antibiotice și așa mai departe. Ce părere ai? Că noi suntem o nație care ne autoeducăm, luăm și după ureche. Dacă cândva ni se permitea de la farmacii să mai cumpărăm și fără prescripție, acum nu. Ar fi bine acolo să punem și niște recomandări de nutriție. Mai degrabă la televizor? Da. Ok. Și cum... Niște recomandări de nutriție pentru societate care să ne ajute să nu avem nevoie să luăm celelalte medicamente la care ei fac publicitate. Hai să facem altfel. Atunci, dacă totuși am o prescripție medicală pentru un antibiotic, oricare ar fi el, ce ar trebui să fac înainte de a-l lua ca să pregătesc terenul, ca organismul meu să nu sufere? În mod normal, când ni se prescrie antibiotice, acum se dau cu rețetă, nu se mai iau și e foarte bine că se dau așa, pentru că există rezistența crescută la anumite bacterii și la antibiotice și atunci se începe tratamentul cu antibiotic și în același timp se face și tratament cu probiotice. Da? Trebuie administrate și probiotice. Din farmacii, din ce am văzut și eu, aș putea recomanda câteva. De preferat, multe le putem lua și online. Depinde acum și de compoziția lor. În compoziție n-ar trebui să fie nici foarte multe probiotice, nici puține, adică nici un singur probiotic putem să luăm când avem anumite probleme, da? În rest putem să luăm un probiotic care conține 3-4 tulpini. Și probioticul ăsta îl asociem cu ceva? Sau pur și simplu? Nu. El se ia în timpul tratamentului cu antibiotic, la distanță de antibiotic, pentru că și probioticul conține microorganisme care pot fi omorâte de către antibiotic, da? Și atunci trebuie să fie distanță. Trebuie să fie la distanță de antibiotic. Ce distanță? Undeva la 2 ore. Ar fi de... Da? Minim de 2 ore. Da. 2-3 ore să fie între administrarea de antibiotic și probiotic. După care probioticul se continuă, după terminarea tratamentului cu antibiotic, probioticul se continuă, se poate continua până la o lună, da? O lună, 2 luni, da? Adică pentru refacerea florei. Se pot consuma lactate fermentate, care și ele vin cu un aport crescut de probiotice, da? De lactobacil, de bifidum. La fel, iaurtul nu se ia cu antibiotic, iaurtul se ia la distanță de antibiotic. Da? Antibioticul se ia împreună cu mâncarea. Da, când mâncăm. Pentru a funcționa un probiotic, este de preferat să faci o cură undeva la cel puțin 2 luni, 2-3 luni, pentru că în primele 2 săptămâni flora se modifică și se echilibrează. E posibil să apară și unele manifestări, dar asta nu când luăm antibiotic, ci când luăm doar probiotic. Apoi se continuă cu el, deci nu se ia doar o săptămână, 2 și nu mai iei. Da? Se fac cure de 2 luni până la 3 luni pentru a reface flora intestinală. Asta inclusiv la tratamentele cu antibiotice. E de preferat. Hai să discutăm puțin și despre apa alcalină. Apa alcalină, din ce înțelegem cu toții, este pentru a alcaliniza corpul. Da. Mai că apa alcalină poate să alcalinizeze de foarte multe ori stomacul și nu corpul. Trebuie avut grijă ce apă bem, în ce fel o bem și cât timp o bem. Și când o bem. Adică avem o apă alcalină pe care o consumăm în decursul unei zile, da? Bem 2 litri de apă pe zi, 3 litri, înghițituri mai mici, da? Și lucrul ăsta se realizează de-a lungul zilei, toată ziua, nu după masă, nu în timpul mesei, da? Pentru că iarăși modifică pH-ul gastric și împiedică metabolizarea nutrienților, da? Din alimentație. Da? Apa alcalină nu mi-alcalinizează pH-ul sanguin. pH-ul sanguin și alcalinizarea corpului meu este un proces mai lent care se întâmplă prin lucrurile pe care eu le fac zi de zi.
cu stilul meu de viață și cu alimentația mea. Aici includem și hidratare. Toate acestea duc la o alcalinizare a corpului meu în timp. Da? Dacă mai și mănânc ceva și am băut iarăși apă și după masă, o să mă simt balonată, da? Umflată, că nu mai diger mâncarea cum trebuie, reflux esofagian pot să am, da? Deci trebuie avut grijă cu această apă alcalină, felul în care o consumăm și cât consumăm. O explicație mai simplă de atât, nici când aveam nevoie. Super. Nu știu. Nu știu dacă mai ai vreo idee, dacă nu, știi că avem material mult. Hai să vorbim puțin despre fasting. Ce se întâmplă în corp? Depinde cât timp ții acest fasting. Cât îi recomanda să-l ții? Eu consider că recomandat ar fi undeva de la ora 6 seara până a doua zi la ora 10. Ok. De la ora 8 seara până la ora 10 sau maxim 24 de ore. Ok. Dar aceste 24 de ore o dată pe săptămână, o dată la 2 săptămâni. Pentru că, cum spunem noi că apare această autofagie și regenerare a corpului meu, în acest proces se întâmplă și o distrugere celulară, da? Adică, pe lângă faptul că am în sânge anumite structuri care îmi curăță corpul și sângele, resturi metabolice, da, detritusuri. Aceste realizări se fac cu consum de energie. Corpul meu la un moment dat are nevoie de această energie și se va prelua din distrugerea celulară. Dacă se stă foarte mult în fasting. Da. El va începe să-și preia energia din structuri proteice, din celule. Da? Adică dacă ultima masă o am la 7 seara și următoarea o am la 10 dimineața, e ok. Da, este ok. În această perioadă e o formă de fasting. Da, dar și este indicat acceptată. Da. Este foarte bună. Și este foarte bună această perioadă de noapte în care oricum corpul se odihnește. Și care fasting nu e bun. Să ții post negru de 40 de zile sau de câte, doar cu apa, la ăla te referi că e distrugător. Da, dar sau și fasting mai mult de 24 de ore. Deci cu cât se stă mai mult... Da, 16 cu 8? Da, este bun. E bun, da. Ok. De la ora 16 la ora 8 dimineața. Da. Da. Ne apropiem de ce trebuie. Da. Ok. Și în această perioadă se consumă foarte multă, adică se consumă apă, lichide. Trebuie consumate lichide, trebuie consumate ceaiuri. Depinde cine ține acest fasting, pentru că sunt persoane care au probleme pe partea renală, de exemplu, și care nu pot să elimine anumite... Deci în această perioadă corpul se curăță de toxine și aceste toxine trebuie eliminate. Și multe persoane nu se hidratează. Okay. Sunt unele care nu se hidratează, care înțeleg că fasting-ul este a nu mânca și probabil că mai uită și să mai bea apă sau ceaiuri sau, da? Și trebuie o hidratare foarte bună, undeva la 3 litri de lichide pe zi, da? Pentru că o curățare a corpului trebuie și eliminarea lor. Eu recomand și 4, un minim de 4 de multe ori. Rinichii să funcționeze cum trebuie, da? Să nu avem probleme cu nisip, pietre la rinichi și alte afecțiuni. Și atunci trebuie văzut cine ține acest fasting. Copiii, iarăși, nu este indicat. Corect. Da? Pentru că sunt în creștere. Vreau să elimin câteva puncte din fasting-ul ăsta, pentru că majoritatea îl folosesc după ureche. Da, eu la microscopie observ foarte des acum structuri de acid uric în sânge și o mare parte cred că vine din partea de alimentație, un metabolism mai defectuos pe partea de proteine, o creștere mai mare a proteinelor animale în alimentația de zi cu zi, dar și la unele persoane o deshidratare și un blocaj renal, da, de eliminarea acestor cristale. Și ce se mai observă la persoanele mai în vârstă? Acest acid uric care crește și observăm că la un moment dat poate dezvolta și forme de gută în medicina convențională, pentru că sunt prezente distrugeri celulare. Și astea sunt riscurile. Care sunt beneficiile fastingului? Curățarea organismului, da? Reglarea lui, da? Există perioade, de exemplu, și în timpul, pe
pe parcursul unei zile. De aceea trebuie să avem mese regulate, 3 mese, da, regulate cel puțin, 2-3 mese în care să avem pauză între mese, da? Corect. În acea pauză nu există mănânc un covrigel de pe birou, da? Acel mic covrigel pe care l-ai mâncat, corpul tău stă și echipa ta stă și curăță la el încă o oră, 2, da? Practic lucrează. Și lucrează, dar în acea perioadă, în acea pauză, celulele tale ar trebui să lucreze la curățarea a altor structuri care se găsesc în sângele tău și ar trebui eliminate și atunci el nu mai are timp de asta pentru că tu mereu îi dai ceva de făcut. Da? Și practic gustările le-ai introduce într-o alimentație? Că aici avem și discuția de 3 mese plus gustări. Da sau nu? Cum aș vedea eu o nutriție optimă așa pentru noi adulții? Dimineața o masă de fructe, shake-uri verzi, da? Este perioada de detoxifiere. Dacă ținem această cură de fasting de seara, noaptea dormim, dar dimineață avem acolo 2 ore în care putem să ajutăm acest fasting și detoxifierea să fie mai practic accentuată. Îl accelerăm, îl accentuăm. Da, și venim cu tot ce este alcalinizant, cu sucuri verzi, da, la un moment dat putem să mâncăm și câteva fructe, nu cu foarte mult zahăr, da, cum este kiwi, cum sunt dafinele, da. Se mai stă o perioadă, undeva pe la 12-1 se mănâncă masa principală, iarăși o masă seara și se mai poate și o gustare după amiază. Zi-mi despre acest, nu știu dacă e mit, fructele creează senzație de foame. Da sau nu? Da, conțin multă vitamina C. Și de aici ai o senzație, la o oră, 2 distanță, omul zice, mi s-a făcut foame. Ce facem în situația respectivă? Mâncăm? Da. Păi și totuși, dacă avem dimineața o masă de fructe... Masa de fructe la ora 10. La 10 jumate. Și după aia masa principală... Bine, da. Deci numai bine, îl pregătim corpul. Numai bine, da. Dar fructele se mănâncă... Dar eu mă trezesc la 7. Da. Nu a trebuit să plec la serviciu, trebuie să mănânc ceva. Și am mâncat la 7 fructe. Acum, această formă de alimentație nu este o formă pe care trebuie să o urmezi zilnic. Nu, dar poți încerca și dar am și înțeles. Din când în când, da? Depinde de zile. Am o zi în deci care... când fac fastingul pot să vin cu E vorba de fasting aici. Nu e vorba de o alimentație... Am înțeles. Normal avem o masă de prânz dimineața. Aici vreau să ajung, real. Pentru că oamenii o iau de bună și se duc cu ea și doar asta aplică. De asta vreau să facem diferența, că doar în zona de fasting. Trebuie să existe un echilibru. Și când e a 3-a masă? Sau a 2-a principală? A 2-a principală la prânz, undeva la ora 1:30. Așa. Da? Și seara? Și seara undeva la ora 6, 7. Și ce îi dăm seara corpului? Lucruri mult mai ușoare. Nu știu, acum brânză, legume, la cuptor, un pește. Ceva ușor de digerat. Da, ceva ușor de digerat. Nu ciorbe. Este și regulă, ou se mănâncă, este medicament dimineață, la prânz este sănătos, seara este toxic. Dușman. Da, deci nu se mănâncă. Anumite alimente trebuie să știm să le mâncăm. Ciorba la fel, este foarte greu de digerat seara. Tot ce este greu de digerat seara sau de digerat ar trebui să evităm înainte de a merge la somn. Asta e o regulă generală, știm cu toții deja, nu carne roșie seara că se digeră sau nu. Are o durată mai mare de a fi digerat. Ok. După atâtea informații pe care le-am dezbătut aici, aș vrea să știu cum ne ajută microscopia și tot ce am discutat asta în procesul nostru de a ne prelungi viața în cantitate în an, dar și calitate în acești ani și mai exact în procesul de longevitate. Da, exact. Longevitatea nu este despre cât de mult trăiesc, ci este despre cum trăiesc, calitatea vieții mele și toate acestea se pot realiza prin deciziile pe care eu le iau aici și acum, zi de zi. Deci longevitatea nu ține de viitor, ci ține de prezent, de ceea ce fac eu zi de zi. Și aici include stilul de viață, alimentația mea, mișcarea, faptul că nu mai îmi permis să mă mai supăr, să mai fiu stresată, să încerc să am un echilibru, da, pe tot ce înseamnă viața mea și asta mă duce mai departe spre a-mi
a avea o viață cât mai longevivă și cât mai frumoasă. Cât mai calitativă. Calitativă. În același timp. Da. După atâta informație și sunt sigur că lumea a asimilat, dar sunt și puncte care vor avea nevoie de mai mult suport în direcția asta. Unde te găsește lumea dacă are nevoie de ajutorul tău? Am un cabinet în București care se numește Nutriție Celulară și unde realizez această microscopie nutrițională și colaborez și cu tine la Optimize Body Center. Încercăm să aducem această legătură dintre microscopia la nivel celular, nutriția microscopică și mișcare pentru a avea rezultate cât mai eficiente și optime pentru toată lumea care vine la noi. Exact, de asta am vrut să te cunoască lumea, pentru că trebuie să facem cunoscut faptul că nu e de ajuns doar să aderăm la un plan nutrițional sau să facem un set de analize, sau ele sunt și complementare și trebuie și puse în practică. Nu e de ajuns doar să vedem ce avem și e gata, acolo se reglează de la sine, și de asta am vrut-o pe Ani astăzi alături de mine, să putem și să încercăm cât mai mult să facem cunoscut acest serviciu al tău extraordinar de important. Eu lovindu-mă în ultimii ani de foarte multe bariere, creând doar planuri nutriționale fără a avea această intervenție pe care o faci tu, acum mi-e mult mai ușor într-adevăr și mult mai precis facem cu ajutorul a ceea ce faci tu, plus partea de mișcare și așa mai departe. Deja văd în mulți dintre clienții noștri reacții extraordinar de eficiente ale organismului, mult mai energice, mult mai predispuse la efort, adică îl susțin mult mai ușor și așa mai departe, deoarece partea ta de a regla la bază tot ce înseamnă absorția de nutrienți, mediul propice. Este la fel de personalizat. Exact. Și vine mult mai ușor organismul dacă absorbe nutrienții, practic oferă energie pentru mișcare și nu numai pentru mișcare, pentru toate activitățile de peste zi. Lucrăm cu foarte multe detalii și foarte personalizat pentru persoana respectivă și pentru deficiențele și dezechilibrele pe care acea persoană le are. Da. Și este un lucru... Un challenge, dar este un challenge plăcut. Da. Pentru că ce ar fi dacă ar fi totul ușor? Da, și este și ceva interesant, zic eu, și pentru noi. Da. Să începem puțin să vedem lucrurile și altfel și să ne lărgim orizonturile și să putem să lucrăm din ce în ce mai optim și mai bine. Corect. Ani, vreau să-ți mulțumesc pentru că ai acceptat să vii și să vorbești deschis despre toată această revoluție pe care eu o numesc, pentru că mă bucur că am oportunitatea să lucrez aproape de tine zilnic și în același timp să beneficiez de expertiza ta constantă mă face pe mine să fiu mult mai complet și mă bucur că ai venit astăzi și ai împărtășit cu noi toate aceste informații. Îți mulțumesc frumos! Îți mulțumesc și eu! Dragii mei, urmăriți până la capăt fiecare podcast pe care îl țin aici din studio, vorbind despre secretele longevității din cadrul podcast de antreprenor. Spor la mișcare!